galben. Hai mai dă un galben. Eu nu mai dă aici așa. Cu un galben. Am scăpat-o din mână. Nu știu că dacă îi dai drumul și miști un pic doar să duce în altă parte. Se duce după cer. Am dat nici în altă parte. Ciori. Ah, Unde e? Nu știu, n-am văzut unde s-a dus unde. în albastru. Păi la câte sunt acolo? Hai, trage o pasă și pe aceea vă trag și eu. Oh! Vrea tipul să tragă de acolo. Cât ai tras, mă, în galben? Cât ai tras, mă? 3 ai tras. 4? A, da. 5. Băi, ești nebun. Hai, dă-i, hai, ultima. Gata. Da, da. Am tras 4 în galben. Deocamdată. Și restul roșu. 5. Iată, vedeți unde sunt. Mamă, ce măcele e aici.